Deci, iată cum să vă rezervați un loc odată ce ați fost creditați în contul de balanță. Mergeți la Project One Pre-Launch, acea secțiune, sau apăsați pe acel buton Click Here. Ai opțiunea, apeși pe butonul Buy Now, Checkout Now, confirmați acel Checkout Now din dreapta, pe care vă este recunoscut Accounts Balance. Dar țineți cont, odată ce ați făcut plata, banii respectivi vor fi creditați pe Account Balance. Ok? Dați opțiunea Checkout Now. Ok? A fost plătită și vă este registrat cu statutul plătit. Ok, asta este tot. Odată achiziționată această plată, vă este registrată pentru proiectul numărul 1. Va fi integrată pe platforma respectivă. Aveți opțiunea, versiunea de printabilă, de asemenea, așadar totul este aici și veți putea verifica și la secțiunea Check My Order. Puteți înregistra și ca format PDF. Da? Check My Order este confirmat. Aici vă asigurați de achiziționarea acestui loc.